O să citim din Vechiul Testament, din cartea prorocului Isaia, de la capitolul 22, începând cu versetul 15. Isaia, capitolul 22, începând cu versetul 15. Așa vorbește Domnul Dumnezeul oștirilor. Du-te la curteanul acela, la Șeban, dregătorul casei împărătești și zi: ce ai tu aici la tine și pe cine ai aici de-ți săpi aici un mormânt? El își sapă mormânt sus pe înălțime, își scobește o locuință în stâncă. Iată, Domnul te va zvârli cu o aruncătură puternică, te va învârti ca pe un ghem. Te va azvârli ca pe o minge pe un pământ întins. Și acolo vei muri, acolo vor veni carele tale cele strălucite, tu, o care a casei stăpânului tău. Vei fi izgonit din dregătoria ta și te va smulge Domnul din locul tău. În ziua aceea, zice Domnul, voi chema pe robul meu Eliachim, fiul lui Hilchia. Îl voi îmbrăca în tunica ta, îl voi încinge cu brăul tău și voi da puterea ta în mâinile lui. El va fi un tată pentru locuitorii Ierusalimului și pentru casa lui Iuda. Voi pune pe umărul lui cheia casei lui David. Când va deschide el, nimeni nu va închide, și când va închide el, nimeni nu va deschide. Îl voi împlânta ca pe un drug într-un loc tare și va fi un scaun de slavă pentru casa tatălui său. Pe el se va sprijini toată slava casei tatălui său, odraslele alese și de ocară, toate sculele cele mici, atât leghenele cât și vasele. Amin. Șebna este dregătorul casei împărătești a lui Ezechia. Era primul, un om pe care l-a ales împăratul Ezechia și până la urmă l-a ales Dumnezeu pentru ca să îl învrednicească, să fie dregătorul casei împărătești și aceasta prin harul lui Dumnezeu, și să fie conducătorul casei împărătești. Este o poziție deosebită și unică pe care doar Dumnezeu putea să o dăruiască, pentru că nimeni nu primește dacă nu vine de sus, dacă nu este dat de sus. Este o poziție foarte importantă, aproape de cea a împăratului, pentru că împăratul poruncea, dar împăratul a încredințat totul, administrarea avuției sale, unui om în care avea încredere și care avea putere absolută, slavă și putere în toată împărăția. Un har deosebit i-a dat Dumnezeu acestui om și o slavă i-a dăruit Dumnezeu acestui om. Însă lui Dumnezeu aparține să cerceteze viața tuturor oamenilor, și a celor aproape de el, aș îndrăzni să spun, în special a celor apropiați, dar și a celor îndepărtați. Șebna era un om deosebit. Era aproape de Dumnezeu și avea putere și stăpânire în împărăție. Și aceasta i-a fost dăruit de către Dumnezeu. Însă întrebarea care se ivește aici și este valabilă pentru fiecare din noi:
este cum administrăm toate acelea pe care Dumnezeu ne le dăruiește și în Noul Testament ne spune cuvântul lui Dumnezeu că Dumnezeu ne-a făcut moștenitori și împreună moștenitori cu Iisus Hristos. Și Dumnezeu ne-a adăugat la casa sa, la biserica sa, care este stâlpul și temelia adevărului. Ne dă daruri duhovnicești ale Duhului Sfânt pentru ca să zidim, slujind fraților noștri. Dumnezeu ne dă și diaconii, slujbe, pentru ca să ajutăm pe frații noștri și ne dă posibilitatea să lucrăm cu râvnă și cu multă sârguință în această lucrare, în ceea ce ne-a dat Dumnezeu, astfel încât să intrăm cu rod mult în împărăția cerurilor. Și aceasta depinde de noi. De noi depinde ceea ce este scris și în cuvântul lui Dumnezeu, că stea de la stea diferă prin strălucirea ei. Și nu este ceva pe care noi o cerem cu mândrie, dar este ceva pe care cunoaștem cu toată siguranța pe care și aceasta Dumnezeu ne va dărui, pentru că nimic nu avem fără să fi primit, nimic nu suntem fără ca Dumnezeu să ne fi făcut. Și dacă ne găsim în casa Dumnezeului celui viu, acesta este harul lui Dumnezeu. Aceasta nu vine din capacitatea și destoinicia noastră, dar vine prin har și prin credință. Și după cum Dumnezeu ne mântuiește, deci Tatăl Dumnezeu ne renaște. Și este foarte important aceasta. El ne renaște pentru o nădejde vie, după îndurarea Lui cea mare, pentru că noi am crezut și doar pentru aceasta, pentru că am crezut că Dumnezeu a înviat pe Iisus Hristos, ne dă o nădejde să moștenim o moștenire care este păstrată în ceruri pentru noi. Noi care aici pe pământ, prin credința noastră în numele lui Iisus Hristos, în Evanghelia lui Iisus Hristos, suntem păziți astfel încât să fim pregătiți pentru mântuirea pe care o va descoperi Dumnezeu în zilele din urmă. În acest har, deci, în această îndurare și binecuvântare pe care ne-o dă Dumnezeu, pe care Dumnezeu a pregătit-o înainte de întemeierea lumii pentru fiecare din noi și a pregătit condițiile cele mai bune pentru ca noi să credem în Dumnezeu. Condițiile cele mai bune în ce privește vremea și timpurile. El a pus hotarele locuinței noastre și Dumnezeu a pus oameni să ne mărturisească despre Iisus Hristos, oameni în jurul nostru, pentru ca să ascultăm cu atenție și să chemăm numele lui Iisus Hristos și să fim mântuiți. După ce ne-a cunoscut dinainte, El ne-a rânduit dinainte să fim la fel cu Fiul Său Iisus Hristos și moștenitori al lui Dumnezeu, împreună moștenitori cu Iisus Hristos. În acest har, deci, în care ne găsim și trăim, acum fiecare din noi trebuie să-și examineze viața, cum trăiește, cum se gândește, cum aude, cum vede, cum înaintează, cum slăvește pe Dumnezeu, cum mulțumește lui Dumnezeu și cum caută
să înainteze astfel încât să fie plăcut lui Dumnezeu, pentru că cunoaște că la un moment dat, dacă harul lui Dumnezeu va continua și el continuă, el se va găsi în fața tronului lui Hristos pentru ca să-și primească răsplata fiecare după lucrările și faptele pe care le-a făcut în acest trup. Deci va primi o răsplată pentru faptele pe care le-a făcut în biserică, în viață și în viață. Și de această răsplată va depinde ceea ce spune cuvântul lui Dumnezeu în Noul Testament, că stea de la stea diferă prin strălucirea ei. Și, fraților, este nevoie să cunoaștem aceasta, nu numai teoretic, dar să trăim și să avem experiențe zilnice. Nu avem altceva de făcut, în special în aceste zile din urmă. Când Domnul vine curând, auzim aceasta, o simțim și credem, cu atât mai mult trebuie să devenim răvnitori după cuvântul lui Dumnezeu, care spune, caută să fie găsit om încercat în fața lui Dumnezeu. Și când omul lui Dumnezeu este încercat în fața lui Dumnezeu, în situațiile grele, încă și atunci când vin prelejuri de poticnire, pentru că toate acestea le permite Dumnezeu pentru ca să se arate cine este un om încercat și pentru ca să se arate cum administrăm binecuvântarea pe care Dumnezeu ne-a dăruit-o. Șebna a nereușit. Nu a reușit. El a găsit un mare har din partea lui Dumnezeu, a devenit dregătorul casei împărătești, stăpân peste avuția împăratului, avea putere și slavă din partea oamenilor. Și acest om ce a făcut? Și este de necrezut ceea ce a făcut. Se gândea doar la această cinste și slavă pe care a primit. Și a spus, voi face un mormânt pentru mine, un mormânt măreț, pentru ca să-l vadă toți și să spună că aici este îngropat Șebna, dregătorul cel mai mare al împăratului. Și să băgăm de seamă aici. Împăratul Ezechia a fost binecuvântat de către Dumnezeu și împărăția lui creștea. Și Șebna se bucura și el de această slavă și măreție. Dar pe Șebna, ceea ce îl interesa era să-și mărească puterea încă și după moartea sa, să fie cinstit de către oameni. A trecut hotarele puse de către Dumnezeu. De aceea te-am pus în poziția aceea, de aceea te-am binecuvântat să îți dai slavă, să cauți să primești slavă cât mai multă și să fii bine văzut de către oameni. Și aici Dumnezeu își oprește binecuvântarea. Deci ceea ce te interesează este să trăiești tu bine, ceea ce te interesează este să trăiești în prosperitate, ceea ce te interesează este lumea, ce face lumea. Pentru că lumea are dorințe ale firii pământești.
Eu te-am adus atât de aproape și tu te-ai îndepărtat atât de mult de mine? Și, fraților, să fim foarte atenți atunci când ne îndepărtăm de Dumnezeu, pentru că există un hotar de care dacă treci, pe care dacă îl treci, nu mai există întoarcere. Dar este foarte ușor să te întorci la Dumnezeu și Dumnezeu să-ți dea din nou haina cea dintâi, cum a făcut cu fiul risipitor. Puterea pe care o avea înainte, inelul și puterea să înaintezi. Șebna a pierdut totul din pricina inimii lui și a pierdut totul. Și acum vine catastrofa. Trimite un mesaj Dumnezeu și este un mesaj pe care îl trimite Dumnezeu pentru ultima dată, pentru ca să se pocăiască. Ce faci tu acolo? Îți construiești un mormânt? Ai chemat oameni să lucreze pentru slava ta, în loc să lucrezi pentru slava lui Dumnezeu și pentru binecuvântarea fraților tăi? Și prorocește despre viitor, îi vorbește Dumnezeu despre viitor, poate că Șebna are să se pocăiască și va fi izbăvit. Aceasta este hotarul pe care îl pune Dumnezeu. Și cred, iubiți frați, că cuvântul lui Dumnezeu de fiecare dată când îl auzim este cuvântul lui Dumnezeu pentru fiecare din noi. De aceea Dumnezeu nu vrea să fim ascultători uitoci, dar să fim împlinitori cu fapta, să nu trecem de hotarul pe care îl pune Dumnezeu prin cuvântul Său. De aceea și eu te voi zvârli cu o aruncătură puternică, te va învârti ca pe un ghem, te va zvârli ca pe o minge, pe un pământ întins și acolo vei muri. Te voi azvârli ca cu o praștie, după cum a făcut David cu piatra pe care a aruncat-o asupra lui Goliat. Mulțumim lui Dumnezeu. Te va zvârli ca pe o minge pe un pământ întins și acolo vei muri, acolo vor veni carele tale cele strălucite, tu, o care acasei stăpânului tău. Deci, fraților, există omul cu care se laudă Dumnezeu și spune, iată robul meu, dar există și omul de care se rușinează Dumnezeu. Este o rușine. Vei fi izgonit din dregătoria ta și te va smulge Domnul din locul tău și vei rămâne singur și pustiu, nefericit. Nu cumva și în ultima clipă te vei pocăi. Acolo, în suferința ta, îți vei veni în fire și vei spune, ai milă de mine, Dumnezeule, după îndurarea ta cea mare. Și iartă-mă și binecuvântează-mă. A spus lui Dumnezeu, i-a vorbit lui Dumnezeu, Șebna nu s-a pocăit, nu și-a venit în fire, s-a împotrivit oamenilor care i-au prorocit, s-a mâniat și s-a pierdut până la urmă. Și Dumnezeu să ne păzească, frațul, pentru că binecuvântarea pe care ne-o dăruiește Dumnezeu
Trebuie să știm cum să o administrăm. Și în ziua aceea, când te voi izgoni, voi chema în locul tău pe altcineva care este robul meu. Nu este dregător al casei împărătești, dar este robul meu. Deci ascultă cu atenție cuvintele mele și le împlinește. Și trebuie să vedem acum care este caracterul robului lui Dumnezeu. Îl voi îmbrăca în tunica ta, îl voi încinge cu brăul tău și voi da puterea ta în mâinile lui. Și el, acest rob, va fi un tată pentru locuitorii Ierusalimului și pentru casa lui Iuda. Va face de ceea ce este dator să facă. Pe el îl voi unge să fie un tată pentru fiii lui Israel și fiii lui Iuda. Pe el îl voi transforma într-un tată. Și ce înseamnă tată? Are o dragoste părintească, o grijă de tată, o rugăciune de tată. Nu poate să devină un tată dacă nu îi voi da puterea mea și slava mea. Pe când Șebna le-a primit, dar le-a ținut pentru sine însuși. Dar lui Eliachim i s-a dat și el le-a folosit pentru frații săi. Este o mare diferență. Frate, ceea ce ți-a dat Dumnezeu, ce faci? Cum le folosești, cum le administrezi? Pentru tine și pentru casa ta, le vei pierde. Le folosești pentru frații tăi, vei da și niciodată nu se va termina. Vei oferi și va crește. A dat, a împrăștiat, a dat săraciul, neprihănirea lui rămâne în veac, spune cuvântul. Dar pentru ca să poți să dai, după cum spune și Pavel în altă parte, dăm chiar pe noi înșine pentru voi. De aceea trebuie să primești de la Dumnezeu, să înțelegi de la cine ai primit și pentru ce ai primit. Care este motivul pe care le-ai primit? Nu le-ai primit pentru tine însuți, pentru familia ta, dar le-ai primit pentru casa lui Dumnezeu, pentru biserica lui Dumnezeu, pentru frații tăi în Iisus Hristos. Și după această comportare părintească, eu îi voi da și o putere, îi voi da cheia casei lui David. O cheie pe care doar Dumnezeu i-o dădea lui David și doar Dumnezeu dă celuia căruia vrea. Este o cheie unică care deschide totul și închide totul și nimeni nu poate să deschidă ceea ce el închide și nimeni nu poate să deschidă. Ce vei deschide va fi deschis și ce vei închide va fi închis. De ce? Pentru că am văzut la tine, pentru că ai devenit un tată, nu a copiilor tăi, dar a copiilor lui Dumnezeu. Și cu cât mai mult te îngrijești de copiii lui Dumnezeu, Dumnezeu va avea grijă de copilul tău. De aceea există o continuare aici.
Îl voi împlânta ca pe un drug într-un loc tare și va fi un scaun de slavă pentru casa tatălui său. Locul în care vei locui va fi lumina lui Dumnezeu. Deci, mesajul. Pe el se va sprijini toată slava casei tatălui său. Aici observăm că apare deja rodul. Pe acest drug pe care îl voi împlânta într-un loc tare, pentru că tu ai dragoste părintească, nu doar pentru ai tăi, dar pentru poporul lui Dumnezeu. Eu te voi întări și pe această dragoste părintească voi sprijini toată familia ta. Tu vei lucra pentru copiii lui Dumnezeu și eu, Dumnezeu, voi lucra pentru casa ta. Merită, deci, fraților, să fim așa. De aceea am spus că este o temă nu doar a credinței, dar și o experiență personală. Vrei ca Dumnezeu să binecuvânteze pe cei ai tăi, pe copiii tăi? Atunci, slujește copiii lui Dumnezeu. Iubește-i. Îngrijește-te de ei. Atunci Dumnezeu îți va răsplăti o lucrare, o vei face, care este lucrarea lui Dumnezeu. Vrei ca Dumnezeu să-ți dea izbândă în tot ce faci, în ceea ce lucrezi? Lucrează cu sârguință în lucrarea lui Dumnezeu, pentru că Dumnezeu nu este nedrept să uite osteneala faptelor tale și dragostea ta pe care ai arătat-o, slujind și continuând să slujești pe copiii lui Dumnezeu. Fraților scumpi, este o taină aceasta, un secret. Dar este foarte important pentru oameni care vor înțelege aceasta și vor face așa. Este modul în care Dumnezeu transformă totul. Este rețeta transformării vieții tale și a casei tale. Este o rețetă cerească scrisă în cuvântul lui Dumnezeu. Lucrează lucrarea lui Dumnezeu și Dumnezeu va lucra lucrarea ta și îți va da izbândă în lucrarea lui Dumnezeu pentru că ai râvna să slujești și îți va da izbândă în lucrarea ta pentru că Dumnezeu te va binecuvânta. Lucrează deci, ostenește-te cu dragoste, slujind fraților tăi și Dumnezeu va lucra El pentru copiii tăi. Ce poate strica însă această binecuvântare? Doar lenevia și mândria care îl conduce pe om la apostazie. Să spun mai pe înțeles, după cum am înțeles, Cebna s-a săturat cu binecuvântarea și această binecuvântare i-a fost luată. Elichim însă a lucrat și a primit binecuvântarea